Salutare YouTube, bine v-am găsit la prezentarea serverului Metin 2 TVC. Acest server este PVM PvP. O să începem cu prezentarea shopurilor. Începem prima dată cu pescarul. La pescar vedem că putem găsi undiță plus 1, scoică, foc de tabără, marmură de biscuit, râmbă și paste. O să facem și diferite evenimente cu, de exemplu, la pescar, ca să prindeți pești și primiți un premiu. Ox, după ce o să fie populat serverul, o să fie în fiecare seară la 8:30, să vedem cum decide și GM-ul. Magazinul de armuri, de la armură de nivel 9 plus 9 până la armură de oțel negru, adică oțel de wăr plus 4. Deci trebuie să le dați, trebuie să dați și voi până la plus 9. Nu e așa greu. Același armuri pentru fiecare caracter, tot de la 9 până la 67. Accesorii găsim de la coif tradițional plus 9 până la coif mască stafie, adică de nivel 41 plus 9. Scuturi de nivel 61 plus 9, brățare lacrimă cer, tot la fel așa plus 9, colare lacrimă cer, cisme de piele, pantofi cristal, Pionix, ce să dea și voi. La negustorul de arme găsim bătălie plus 4 de nivel 65, deci arme de nivel 65 pentru orice caracter le găsim aici la magazinul de arme, tot așa plus 4, trebuie să le dăm până la plus 9, FMS plus 9, negustorul de, la învățători, pardon, de războinic, ninja, sura, șaman, aici doar vă las magiile. La NPC-ul, la Sion pe om, aici unde evoluații teme, găsim diferite costume de fotbal, dau aceleași bonusuri, doar că sunt diferite, adică aspectul este foarte diferit, la fel și în 2 și în 3. Aici avem și o loterie de poker, eu nu am destui bani încă, magazin, costume, frizuri speciale, aici nu e nimic, ca și la frizuri pentru ninja, sura, șaman, dare împotriva fiecare rase. O să prezentăm magazinul general. La poțiuni și utilități aici găsim de la licor până aici piatră spiritului, citit concentrat, pergament exorcizări, deci nu trebuie ca să mergem să farmăm SS-uri, cărți speciale, astea sunt pentru limbi la pregate și pentru atacuri la grupă, o să aveți o brasă sau o grupă, upgrade-uri fără plus, pentru că sunt diferite teme care nu le găsiți în magazinul de accesorii, de exemplu la banoși nu-i găsiți, upgrade-uri plus, găsim și produse biolog, a fost implementat și biologul pentru că am zis ca să fie damage-ul destul de stabil, adică să nu fie foarte mare între caractere. Aici găsim și finisaje, diamant pentru sloturi, competențe sunt cățe pentru fiecare rasă, deci câte 200 pentru 200 incizie, 200 pentru sabei, depinde ce caracter sunteți. Rata la fierare este de 100%, deci nu eșuează. Ratele în weekend sunt de 100, în timpul liber de așa, în timpul săptămânii sunt de 180 și în weekenduri crește cu 15%. Serverul este deschis doar de o zi, deci nu e așa mult, încă nu este așa populat, sunt 7 playeri. Sperăm să se populeze. Începem cu evoluările din sabie bătălie plus 9. Se evoluează în triton și în beta. Ca să evoluezi în triton trebuie o gheară și o balanță și în beta 4 gheare 4 balanțe, la fel și la oțel.
2 și 2 și după aia 4 și 4. Așa, ce mai avem? Costumele VIP cu 2500 KPV, 12 semi și critical, îl găsim cu 12 euro pe site. Seastru roșu nu știu cât e și nici negru, să vă site-ul în descriere. Din coler Lacrima Cerului se evoluează în coler spre cristal, tot așa ne cere 4 gheare, 4 balanță la fiecare. Și se evoluează în brățar spre cristal, pantostonul și cercei spre cristal. Pentru premiul de început, când intrați, o să vă dea pălărie Fedora și costum de cavaler. Asta când intrați și prima dată, o să aveți cofierul cenicului. Încă n-am deja loc. Mai trebuie să vă spun că primii 10 care fac nivel 105 o să primească o armă beta sau punale ce dorește, ce caracter îi, și unul dintre cele două costume, sau armă beta și armură beta full bonus, dar nemodate, desigur. Și cam atâta cu prezentarea de astăzi, dar de fapt trebuie să mai spun ceva. Dacă vreți ca să fie implementată alchimia sau alchimie și eșarfe ca pe oficial, să scrieți în comentarii. Să nu uitați să apăsați pe butonul de like, de subscribe și să dați share la acest videoclip pentru că ne ajută foarte, foarte mult. Vă așteptăm un număr cât mai mare. Am fost Acheo și ne vedem data viitoare. Pa, pa!